Dragii mei, am revenit în direct aici la Hora TV și aș vrea să felicit niște persoane dragi și frumoase la suflet, care duc mai departe folclorul nostru, dansul tradițional, porturile noastre. Este vorba de ansamblul Ciuliandra München. Practic am înțeles eu că sunt mai mulți dansatori din diferite zone ale țării care s-au întâlnit și dansează acolo pentru românii noștri plecați peste hotar, mai exact în Germania. Și acum de curând au câștigat un premiul întâi la un concurs și aș vrea să dau citire mesajului pe care l-au postat ei. Mulțumim tuturor românilor care au fost alături de noi, care ne-au încurajat și ne-au susținut cu un like. Cel mai frumos sentiment a fost faptul că atâția români s-au unit în cuget și în simțiri față de tradiția noastră, care nu o vom lăsa moartă oriunde ne-am aflat. Doamne ajută România, Doamne ajută pe toți frații noștri de pretutindeni. Și pentru că România a fost invitată pentru prima oară la acest festival de folclor, bineînțeles că mulțumim organizatorilor și întregii echipe de acolo. Mulțumim din suflet pentru videoclipul montat de către dragul nostru prieten Emil Dan și, desigur, mulțumește ansamblului de suflet Ciuliandra din München. Au scris și o poezioară, este păcat să nu o citesc în cadrul emisiunii noastre. Când ridic acest drapel, știu că în viață am un cel, să arată în Germania ce frumoasă-i țara mea. Le tot spun și le explic, România tare stric. Și fac să ne iubească datina, să ne cunoască, gândurile să-și îndrepte și ca neam să ne respecte. Doamne, ție-ți mulțumesc, lasă-mă să dovedesc, România te iubesc. Încă o dată, felicitări și cinste acestor oameni minunați care duc mai departe tradiția, obiceiurile, portul nostru popular și dansurile noastre tradiționale. Îi felicităm încă o dată, le dorim tuturor multă sănătate și să aibă parte doar de binecuvântări. Am primit acest mesaj sau acest pont, dacă vreți să-l numiți așa, de la doamna Sofia Boca. Dumneavoastră o cunoașteți pe dânsa și ea cântă, a fost prezentă în cadrul emisiunilor noastre de aici de la Hora TV, iar dacă tot am pomenit-o, vreau și eu să-i transmit toate gândurile bune, multă sănătate. Încă o dată, trăiască Ciuliandra München. Să fie sănătos și să aibă parte doar de binecuvântări de la Dumnezeu.